elaborat cu suportul financiar al Uniunii Europene. Conținutul acestui material este responsabilitatea exclusivă a Asociației Obștești Copil, Comunitate, Familie Moldova și a Fundației Star of Hope România și nu reflectă viziunile Uniunii Europene sau programului operațional comun România-Republica Moldova 2014-2020. Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la emisiunea Pentru tine și copilul tău. Iată, dragi prieteni, că este a 11-a emisiune Pentru tine și copilul tău. Sperăm noi interesantă pentru dumneavoastră și pentru copiii dumneavoastră. Așadar, cred că veți fi foarte interesați să o auziți și să o ascultați pe invitata noastră din această după-amiază. Să facem cunoștință cu doamna Elisabeta Ștefan, asistent social la Centrul de Zi pentru Copii cu Dizabilități din Iași, în cadrul Fundației Star of Hope România. Bine ați venit, doamna Elisabeta Ștefan, la emisiunea noastră de astăzi, Pentru tine și copilul tău. Iată cât de frumos este intitulată această emisiune. Ne aflăm la 11-a ediție. Bine ați revenit! Bună ziua, mulțumesc și mă bucur că mă aflu astăzi împreună cu dumneavoastră la această emisiune Pentru tine și copilul tău. Mă numesc Ștefana Elisabeta, așa cum ați spus și dumneavoastră, sunt asistent social în cadrul Fundației Star of Hope România. În cadrul am absolvit facultatea de asistență socială și master în supervizare și planificare socială. Momentan fac o școală de psihoterapie, sunt psihoterapeut în devenire pentru terapeut pentru familii și cupluri. Este foarte importantă și această specializare, să spunem, psihoterapia, mai ales în activitatea pe care o desfășurați dumneavoastră zi de zi, pentru că, într-adevăr, vă implicați foarte mult și vreți să realizați ceva pentru copiii cu dizabilități. Este foarte frumos, o acțiune foarte frumoasă și foarte interesantă. Noi vorbim despre acest proiect, acces la servicii de sănătate pentru fiecare copil prin vizite la domiciliu, și chiar aș vrea să precizez puțin și să știe și telespectatorii noștri despre ce este vorba. Este vorba de acest proiect finanțat de Uniunea Europeană prin intermediul Instrumentului European de Vecinătate și prin intermediul Programului Operațional Comun România-Republica Moldova 2014-2020, implementat de Fundația Star of Hope în România și Fundația CCF Moldova, Copil, Comunitate, Familie. De fapt, aceasta este denumirea din Republica Moldova. Unii sunt beneficiari, cum ar fi Republica Moldova, dar o să ne explicați dumneavoastră mai bine despre ce este vorba. Deci, iată un program operațional comun, România-Republica Moldova, un lucru de lăudat și nu întâmplător suntem aici și încercăm să explicăm telespectatorilor noștri și să se știe că mai există fundații care fac ceva pentru copiii noștri, pentru copilul, poate fi orice copil din familia noastră, din familia unei rude, din familia unor prieteni ai noștri, a unui vecin, pe care vrem să-l ajutăm. Pentru că acești copii, și ne veți explica dumneavoastră din punctul de vedere al specialistului, ce înseamnă să fii marginalizat ca și copil, ce înseamnă să fii părinte a unui copil cu astfel de probleme. Și atunci, de aceea, acțiunea dumneavoastră este extrem de benefică. Ne-ați spus cine sunteți, da? Și că urmați și aceste cursuri de psihoterapie, da? Să vedem puțin și să afle telespectatorii noștri ce înseamnă această reabilitare bazată pe comunitate, pentru că, de fapt, asta vrem să aflăm și aceasta vreți să faceți dumneavoastră. Așa. Exact, reabilitarea bazată pe comunitate este o strategie din cadrul dezvoltării generale a comunității, ce presupune egalizarea de șanse pentru fiecare copil sau persoană cu dizabilitate, presupune reabilitarea persoanei cu dizabilitate, dar și incluziunea socială a persoanei cu dizabilitate sau a copilului care presupune că are o
presupunem că are o dizabilitate. Ce trebuie să reținem este că reabilitarea bazată pe comunitate se implementează prin eforturile concertate, adică prin eforturile unite ale persoanei cu dizabilitate, ale familiei acesteia și a comunității, dar nu trebuie să uităm și de serviciile medicale care trebuie să fie implicate în această reabilitare bazată pe comunitate, serviciile de educație, serviciile sociale și profesionale. Deci există o interdependență, să înțelegem, între toate acestea, pentru că dacă relația dintre copil-părinte sau părinte-sistem social sau părinte-sistem educațional nu este bine implementată, atunci această reabilitare bazată pe comunitate, practic nu poate să funcționeze corect. Nu poate funcționa corect. Și am să explic de ce nu poate funcționa corect. Plecăm în primul rând de la persoana cu dizabilitate. Persoana cu dizabilitate, aici mă refer la persoanele conștiente că au o dizabilitate, trebuie să lupte să lupte pentru drepturile lui. Ok? Familia, la rândul ei, trebuie să susțină persoana cu dizabilitate. Dar rolul familiei este foarte important în susținerea persoanei cu dizabilitate. Și de ce spun lucrul acesta? Familia, când primește diagnosticul, este foarte greu să primească diagnosticul pe care îl are copilul. Și aici intervenim noi, în susținerea părintelui, în a-l ajuta ce înseamnă diagnosticul. Copilul când intră la noi în centru, da, noi spunem, are, să spunem, elemente de autism. Dau un exemplu. Dumnealui are elemente de autism, părintele abia află de acest lucru. Eu, ca și asistent social și colegii mei, terapeuți care lucrează direct cu copilul, încercăm să oferim părintelui informațiile de care are nevoie pentru a înțelege diagnosticul. Dacă părintele înțelege diagnosticul și părintele îl susține pe copil acolo unde are nevoie, copilul se dezvoltă la capacitatea lui maximă. În schimb, părintele acceptă diagnosticul. În schimb, se răsfrânge, adică el înțelege diagnosticul, dar când ies în societate, societatea nu îl primește. Și aici intervine altă problemă. Comunitatea care trebuie să-l accepte pe copil așa cum este. Și de ce spun lucrul acesta? Dacă ne întoarcem la strategia reabilitarea bazată pe comunitate, ea își propune, sau strategia aceasta promovează dreptul persoanelor cu dizabilități. Ea este formată pe drepturile omului. Atunci când eu, care fac parte din comunitate sau dumneavoastră, întâlnim o persoană cu dizabilitate, trebuie să ne gândim că el are același drepturi pe care le am și eu. Dreptul la educație, dreptul la sănătate, dreptul de a fi o persoană activă în comunitatea în care mă aflu. Dacă eu, când mă întâlnesc cu această persoană, nu conștientizez că are aceleași drepturi ca și mine, atunci nu am cum să implementez această strategie bazată pe comunitate, iar comunitatea va trage în jos persoana cu dizabilitate să dezvolte la capacitatea ei maximă. De ce spun lucrul acesta? Deoarece obiectivul principal al acestei strategii este de a ajuta fiecare persoană cu dizabilitatea lui să se dezvolte la capacitatea lui maximă, atât fizică cât și psihică. E foarte important că ați precizat aceste lucruri și că telespectatorii trebuie să înțeleagă, de fapt, că persoana cu dizabilități are niște drepturi, niște drepturi la care el tinde, pe care poate că nu și le poate apăra, și nu și le poate dobândi de unul singur și atunci are nevoie de ajutor. Ajutor atât din partea familiei cât și din partea comunității. Și cred că aici e problema cea mai mare, comunitatea. Cei din afara familiei. Pentru că acolo uneori discutam cu familii care au astfel de copii, se izbesc cumva ca într-un zid, deci nu găsesc niciun fel de rezolvare. Și atunci veniți dumneavoastră în sprijinul acestor persoane și în sprijinul comunității, la modul general. Acesta este și rolul nostru, rolul Fundației Star Hope România, să venim în sprijinul persoanelor cu dizabilități și în sprijinul comunității. Venim cu un ajutor, cu
plus în ceea ce oferă statul. Fiind foarte multe persoane cu nevoi speciale, nu pot fi acoperiți de toată structura care oferă statul. Prin urmare, ce aș dori să mai adaug, dacă îmi permiteți, sigur. Legat de reabilitarea bazată pe comunitate, trebuie să fim conștienți că această strategie este benefică pentru toată comunitatea. Și aș veni cu câteva exemple concrete în care să înțelegem de ce afirm acest lucru sau de ce aș dori să zic că această strategie este susținută de Organizația Mondială a Sănătății încă din anul 1984 și susțin această strategie și au văzut benefică această strategie și cam 90% dintre statele care au aplicat această strategie s-au văzut îmbunătățiri în ce privește integrarea persoanelor cu dizabilități în comunitate și în societate. Doresc să mai adaug că Fundația Staro Hope este pionier sau este cel care a adus această strategie în România și suntem primii care am implementat această strategie, reabilitarea bazată pe comunitate, în urmă cu 26 de ani, cel puțin 26 de ani, noi abordăm această strategie și o punem în aplicare prin toate activitățile pe care le desfășurăm la centrele noastre. Aveți o experiență destul de bogată, foarte mare. Poate că acum 26 de ani nu se vorbea atât de mult despre autism. Poate că aveați, eu știu, altfel de persoane, de copii cu dizabilități, poate vorbeați despre altceva, dar în urmă, poate cu vreo 15 ani, cu 20 de ani în urmă, a început încet să se vorbească și să apară cazuri cât mai multe. V-ați răspuns la această întrebare? Ați pus această întrebare dumneavoastră sau celor din jurul dumneavoastră și ați putut să răspundeți la întrebarea aceasta? De ce au crescut de ce a crescut numărul cazurilor de ce a crescut de copii numărul cu cazurilor autism, dacă tot vorbim despre autism? În primul rând, dacă e să privim în urmă, în anii anteriori, nu se cunoștea denumirea de autist. Când o persoană, când auzea de autism, se ducea cu gândul că au probleme cu auzul. Cu auzul, exact. A fost o are care a început să se dezvolte și informația a ajuns la noi încetul cu încetul. Ne-am avut foarte mulți specialiști din afară, din Suedia, care ne-au informat cu privire la autism, că acesta este subiectul în vogă acum. Dar autismul a fost dintotdeauna, numai că n-a fost mediatizat cum este mediatizat în zilele noastre. O altă cauză a apariției autismului sunt ecranele, device-urile. Faptul că, și vă spun de ce spun lucrul ăsta, mai este și domnul doctor care colaborăm noi, neuropsihiatru, ne-a spus că a apărut acum denumirea asta autism indus prin ecrane. Sunt mulți copii vin în cadrul centrului nostru la evaluarea multidisciplinare, în care prima întrebare pe care o punem părintele este cât petrece copilul în fața ecranului. Deci e foarte important ce spuneți acum. Sper că telespectatorii și părinții și bunicii aud și își notează lucrul acesta, pentru că nouă ni se pare poate uneori o glumă. Avem ceva de făcut, dăm drumul la televizor sau dăm drumul la laptop, punem un desen animat sau, eu știu, muzică pe care copilul o acceptă sau îi lăsăm telefonul, da? Copilași foarte mici care nu știu să vorbească, dar știu să manevreze butoanele la telefon și știu să se descurce cu un telefon performant, nu cu acela de acum 10 ani în urmă. Și atunci e foarte important ce ați spus acum, că expunerea prelungită sau, nu știu, expunere deloc, puțin sau prelungit, duce la apariția autismului de ecran, nu? De ecran, da. Așa ați spus. Autismul e dus prin device-uri. Ce doresc să mai adaug, sunt părinți care vin la noi și își lasă copiii 8 ore în fața televizorului. Bineînțeles că înțelegem părinții care nu au cu cine să-și lase copiii. Înțelegem dificultatea de a găsi o persoană să stea cu respectivul copil pentru ca părintele să-și facă treburile casei. N-aș vrea să lovesc în părinți.
n-aș vrea să lovesc în familie, dar este foarte important să acordăm timp copiilor noștri ca să nu ajungem în faza în care trebuie să-l ducem la un terapeut, trebuie să lucrăm cu el pentru a-l aduce acolo unde trebuia să fie, fiindcă nu toți copiii care stau în fața televizorului au autism, dar pot Există un factor de risc. Un factor deci acel de risc. copil care are această expunere în fața unui device, cum spuneați dumneavoastră, are risc de a dezvolta această boală. Această boală care poate fi remediată. Bineînțeles că nu toate diagnosticele de autism sunt vinovate device-urile, nu, sub nicio formă. Exact. Sunt copii care Factorii sunt mulți și poate unii care nu sunt elucidați încă până acum. Dar ce ține de noi este ca copilul să nu fie lăsat în fața ecranului, ce să fie împreună cu părintele. Copilul, de ce zic lucrul ăsta? Copilul când stă în fața ecranului nu există acea comunicare cum există între mine și dumneavoastră. Eu vă pun o întrebare, dumneavoastră răspundeți. Copilul privește ecranul, doar se conectează cu ecranul și uită de lumea înconjurătoare. Și, imaginați-vă ce înseamnă să vă uitați la televizor 8 ore, noi ca oameni, cum este mintea noastră după 8 ore. Sau după 5 ore, sau după 2 filme, una după alta, dacă ați experimentat lucrul ăsta, cum este mintea dumneavoastră. Gândiți-vă la un copil care are 1 an, 1 an jumate, 2 ani, ca așa vin copiii la noi care vin la evaluare și stau între 5 și 8 ore în fața ecranului. Nu este admisibil așa ceva. Da. Deci, de aceea suntem aici, pentru a face cumva și o prevenție, pentru că poate că nu au trecut mulți dintre telespectatorii care vă ascultă, nu au trecut prin asemenea experiențe, dar pot să le prevină. Putem preveni aceste lucruri cu copilașii noștri, cu nepoței noștri, de ce nu? Să revenim, doamna asistent social, doamna Ștefan, să revenim la aceste strategii implementate de către centrul la care dumneavoastră lucrați, la Centrul de Zi pentru Copii cu Dizabilități și respectiv la Fundația Star of Hope România. Da, revenim la reabilitarea bazată pe comunitate. Aș dori ca fiecare părinte care ne urmărește acum sau fiecare membru al comunității, aș dori să înțeleagă că această strategie este benefică pentru toți. Nu este benefică doar pentru persoana care are o anumită nevoie, ci este benefică pentru toți. Și am să dau un exemplu. Da? Privim un exemplu din perspectiva dezvoltării infrastructurii. Da? Știm că o persoană care este într-un căruț are nevoie de o anumită platformă care să se deplaseze într-o parte în alta. Luăm exemplu mijloacelor de transport. Da? O persoană cu nevoi speciale, ca să urce și să devină acea persoană independentă, are nevoie de o rampă ca să urce în autobuz. Acea rampă, dacă este amplasată, nu va beneficia doar el de acea rampă. Va beneficia și mămica care are un copil cu un căruț, va beneficia bătrânul, va beneficia o persoană care nu vede sau o persoană care a suferit un accident și nu poate urca pe scări. Dacă ne imaginăm noi care suntem din Iași să urcăm într-un mijloc din transport din Piața Unirii, știți ce mare este distanța între tramvai și între prima treaptă a tramvaiului și șosea. Este foarte mare. Exact. Eu vă zic din experiența a unei mămici care am 2 copii și am cărat multe căricioare și mă gândeam, wow, oare o persoană care depinde de lucrul ăsta, cât e de important noi comunitatea să ajutăm, să luptăm pentru ei, să facem acea rampă sau un traseu de la, de exemplu, Copo până în Piața Unirii, în care fiecare trecere de la șosea pe trotuar să fie acea rampă, bineînțeles făcută conform standardelor de care avem noi nevoie. Nu 45% ridicat, ci să fie decât să putem urca cu el. Asta este un exemplu practic și de ce zic eu practic, un exemplu de care noi ne-am obișnuit. Să urcăm într-un tramvai, să coborâm într-un tramvai fără să avem nevoie de nimic. Dar sunt persoane care au nevoie de acest lucru. Și aici intervenim noi, comunitatea, să îi susținem, să facem lobby și să acționăm atunci când ei au nevoie, să fie pentru drepturile lor. Un alt exemplu foarte
important pentru noi este ca acea persoană asistată social, din asistat social, să devină activ social, să devină activ în comunitatea noastră. Și aici aș veni... Sunt persoane care și lucrează, da, nu? Da, și aici deci, aș dori să vin... parțial sau chiar cu... Parțial sau chiar cu normă întreagă. Multe, sigur. Și aici doresc să vin cu un exemplu, n-aș da numele persoane, l-aș numi Adrian, care a fost abandonat încă de la naștere, s-a născut cu picioarele și mâinile invers, așa. Niciun doctor nu mai rețin diagnosticul, acum îmi pare rău că nu rețin diagnosticul. Mulți doctori ne-au dat nicio șansă să meargă, ne-au dat nicio șansă să se reabiliteze din perspectiva dezvoltării cognitive. Noi am lucrat acolo, colegele mele dinaintea mea au lucrat acolo, s-au intersectat cu acest copil, s-a legat de el și o colegă de-a noastră a înfiat copilul. L-a înfiat, a luptat pentru el, a făcut foarte multe operații și chiar doctorii, când îl vedeau, la 2 ani a făcut vreo 4-5 operații, spuneau: Doamnă, noi facem operații așa că trebuie să facem, dar nu vă garantăm că prin urma operației el va merge. Dar această mamă a luptat pentru copil, copilul a mers, a luptat pentru el să meargă cu ajutorul fundației noastre și încercam atunci pe vremea aia să punem să implementăm această strategie. A învățat la o școală de masă, deși au avut foarte, foarte multe obstacole. A învățat la liceu, a făcut facultatea de informatică, a terminat masterul și acum își depune CV-uri să... Da, extrem de emoționant și sunt convinsă că acea mamă și-a făcut un țel din a lupta pentru copilul ei, care de fapt nu era sângele ei, ci a fost un copil înfiat, dar pe care l-a iubit foarte mult. Deci iată ce înseamnă iubirea, dăruirea pentru un semen al tău, da? Și acest copil a avut și el un înger păzitor, înger păzitor reprezentat de această mămică, da? Care a reușit să facă ceea ce dumneavoastră ați povestit despre el. Și bănuiesc că exemplele pot să continue și exemplele sunt multe. Iată ce putem face noi concret pentru acești copii. Copii, mai avem o mămică care povestea tot așa apropo de părintele care trebuie să accepte diagnosticul. Băiețelul ei avea autism, acum băiatul are 18 ani și zicea că nu înțelegea ce are, nu știa ce are, nu accepta diagnosticul și copilul nu evolua deloc. Până ea nu a acceptat diagnosticul, copilul nu a crescut deloc. A acceptat diagnosticul, s-au văzut rezultate peste noapte la copil, fiindcă părintele a știut exact unde să susțină copilul, unde are nevoie și acum este un bucătar, îi place să gătească și își dorește să-și deschidă un mic magazinaj așa în care să distribuie. Că poate să trăiască practic prin forțele lui, prin posibilitățile lui, nu are nevoie să rămână un întreținut toată viața, pentru că în general sunt persoane cu dizabilități și dumneavoastră știți mai bine, care depind toată viața de familie. Și la un moment dat familia, mama, tata, s-ar putea să nu mai fie, sau bunicii, și atunci ce se întâmplă? Trebuie să devină un asistat social, nu? Atunci, aici este o mare problemă cu care noi, fundația și mai multe fundații, încercăm să reglementăm anumite lucruri. Și partea asta face tot din reabilitare bazată pe comunitate, lobby și advocacy pentru persoanele cu dizabilități, pentru a schimba anumite legi sau pentru a schimba anumite articole din legea 448, legea în care prezintă drepturile copiilor și a persoanelor cu dizabilități. Problema cea mai mare este că și cu care se confruntă societatea noastră este că nu știm ce o să se întâmple cu tinerii a căror părinți se duc. Fiindcă, din păcate, societatea noastră nu este pregătită, nu au pregătit un loc unde să găzduiască pe acești copii. Tineri, adulți de acum, da? Sunt mulți adulți în care poate trăiesc de pe o zi pe alta, nu știm de ei și statul român nu este pregătit, nu a pregătit nimic din perspectiva asta, ce se întâmplă cu adultul singur, care nu mai are pe nimeni. Asta este o problemă foarte, foarte mare. Da, o problemă foarte mare, dar aici vorbim de fundații și de Fundația Star of Hope, să vedem cum
și care sunt, eu știu, strategiile implementate în cadrul fundației cu exemple clare, concrete, care vin în întâmpinarea acestor persoane, practic, cu dizabilități. Încă o întrebare, mă iertați, fac nicio o problemă, paranteză. cât pot răspund. Da, vă ocupați doar de copii și dacă da, de la ce vârstă și până la ce vârstă? Vă ocupați și de tineri care au trecut de adolescenți, de tineri, de adultul tânăr sau poate și de adultul trecut de o anumită vârstă și de părinții acestora? Da. Am să le iau pe rând. Așa. Fundația Starohope oferă servicii atât pentru copil, pentru familie și oferim servicii pentru comunitate. În ce sens? Sensibilizarea comunității cu privire la ce înseamnă autism, sindrom Down, paralezie cerebrală și așa mai departe. Privind copilul, oferim terapie individuală, adică copilul vine la centru, este preluat de un... În primul rând, ca un copil să intre la noi în centru, trebuie să facem evaluarea multidisciplinară, evaluare în care participă psihologul, asistentul social, neuropsihiatru și kinetoterapeutul. Aceasta este echipa care trebuie să participe la evaluarea unui copil. După ce este evaluat copilul, se comunică cu părintelui cam care sunt bănuiele, nu dăm diagnostic, cam unde ar trebui lucra cu copilul. Copilul vine la noi în centru și oferim terapie individuale, în funcție de nevoia copilului, o dată, de 2 ori pe săptămână. Copilul vine la noi în centru. Vârsta copilului este între 0 ani și 14 ani. Strict pe oferire de servicii, terapie individuală. Avem 0-3 ani, se numește intervenție timpurie și aici mă refer în special la copiii cu sindrom Down care se nasc și știm diagnosticul lor încă de la naștere. Important este ca părintele să fie informat de către cadrul medical că acel copil are nevoie de terapie individuale și anume de kinetoterapie. De ce spun lucrul ăsta? Orice copil cu sindrom Down toată viața va avea nevoie de kinetoterapie pentru întărirea musculaturii. Și ca să prevenim lucrul ăsta, părintele încă de fragedă pruncie, copilul trebuie să vină să facă gimnastică musculară. De asta se numește terapie timpurie, intervenție timpurie pentru copii cu dizabilități. Apoi, acel copil cu sindrom Down, am luat copilul cu sindrom Down, va intra să facă terapie pentru dezvoltarea cognitiv doar atunci când va sta în funduleț. Copiii care stau în funduleț și pot sta la măsuță, de atunci se poate interveni pe terapia cognitivă, pe dezvoltarea cognitivă. Și aici ne axăm ce înseamnă o cană, ce înseamnă o furculiță, ce înseamnă să mănânci cu ele, ce înseamnă obiectele din față. Cum mulți copii nu înțeleg. Cognitiv nu pot face conexiunea că asta e un pahar, acesta este o foaie, la ce folosește masa. Aici încercăm noi să lucrăm cu ei, să înțeleagă anumite noțiuni. Dar lucrul ăsta se face împreună cu părintele. Fiindcă noi împuternicim părintele, în ce sens? Îl învățăm exact ce face terapeutul în clasă, îi dăm tema acasă. Gândiți-vă la o școală, da? Copilul se duce la școală, învață litera A, acasă, împreună cu părintele, exersează litera A. Exersează sau nu? Sau nu. Că dacă nu exersează, data viitoare nu știe litera A și același lucru se întâmplă și aici, la dumneavoastră, că s-ar putea ca echipa de care ne-ați povestit să muncească acolo pe loc și părintele care ori nu știe, ori nu înțelege, ori mai are încă, eu știu, vreo 3-4 copii pe acasă și nu își permite, nu are timpul necesar să se ocupe de copilașul cu dizabilitate, atunci rămâne lecția neînvățată. Neînvățată, din păcate, da. Exact. Noi încercăm să le și străduim și ne străduim împreună cu părintele să... Obligatoriu trebuie să aveți feedback pozitiv, pentru că altfel... Nu, dar nu poți merge mai departe. Nu puteți merge înainte, da. Dacă copilul nu înaintează pe o anumită... De exemplu, noi când facem o fișă, facem pe obiectivă pe 3 luni, 6 luni, 1 an de zile. Dacă noi obiectivele care le-am pus pe 3 luni nu s-au împlinit, nu ne ducem la cele de 6 luni.
le reluăm pe cele de 3 luni și mai departe. Ce trebuie reținut că atunci când lucrezi cu un copil cu nevoi speciale, cu dizabilități, a pronunța un cuvânt sau un sunet poate lua luni de zile. De exemplu, cum spunea și colega mea, doamna Gabriela Răducană, un copil să învețe să lege la șiret, pentru noi poate un copil normal se leagă foarte ușor. Dar un copil care necesită o anumită interes sau a sta mai mult cu el, poate învăța într-o săptămână, o lună, 6 luni, depinde de dizabilitate și trebuie să avem răbdare. Atât noi specialiștii cât și părintele. Exact. Deci să înțelegem că lucrul în echipă este extrem de important și că răspunsul familiei și, bineînțeles, al comunității este la fel de important. Putem vorbi și de activități recreative, activități de socializare pentru copii desfășurate în cadrul centrului. Am vorbit despre terapia individuală care o oferim copiilor. Avem clubul tinerilor, unde vin copii care au crescut, au fost la terapie individuale, vin în cadrul clubului o dată pe săptămână și avem anumite activități de dezvoltare personală, îi ajutăm cum să întocmească un CV, bineînțeles în funcție de nivelul de dezvoltare cognitivă al fiecăruia în parte. În cadrul grupului, a clubului vin prieteni, frații și încercăm să facem o mini-comunitate în care să sensibilizăm tineretul. Tinerii de astăzi care vor veni pe piața muncii în comunitate să fie sensibilizați încă de fragedă pruncie. Avem multe activități în comunitate și mă refer acum la, chiar anul acesta am avut 3 cursuri pentru cadre didactice, unde am vorbit despre autism, despre sindromul Down. La ultimul curs au participat peste 50 de cadre didactice dornice să învețe informații, să vadă clar, concret, cum se lucrează cu un astfel de copil. Din discuțiile cu dumnealor ne-am dat seama că numărul este în creștere, cadrele didactice nu sunt pregătite și spre bucuria noastră au început să ne ceară ajutorul. Au început ei să ne cheme și problema cea mai mare acum este părinții copiilor din grădinițe, de exemplu, care nu acceptă copilul cu nevoi speciale în grădinița lor, îi întorc pe copii împotriva copilului care are o anumită nevoie și cadrele didactice ne cheamă pe noi specialiști din cadrul Fundației Stară Hope să facem cursuri cu părinții din grădinițe pe această problematică. Ce înseamnă autism, ce înseamnă sindromul Down, ce înseamnă să-l integrăm în grădiniță. Da, aici e o mare problemă, atât în grădiniță cât și în școală, pentru că acești copii cu nevoi speciale sunt marginalizați și atunci copiii ceilalți, practic, ei nu înțeleg de ce acel copil, Vasilică, de exemplu, are o problemă și nu face ca și ei. Și atunci ori recurg la agresiuni, că se întâmplă și astfel de situații, și copilul se simte marginalizat, exclus. S-ar putea ca el să înțeleagă lucrurile astea, s-ar putea să nu înțeleagă, să nu-și dea seama de această situație. Și atunci părintele, în momentul când va afla de la învățător, de la profesor, că acest copilaj al lui se confruntă cu astfel de situații, bineînțeles că va suferi foarte mult și reacția părintelui este ori îl ia de la grădinița sau de la școala respectivă și îl duce acasă și îl ține acasă, sau nu știu ce ar trebui ce ar trebui să facă acești părinți în aceste situații. Să lupte. Să lupte. Să lupte pentru drepturile copilului. Să rămână acolo pe loc, să rămână. Sau să găsim, noi am ajutat părinții să apeleze la serviciile unui centru specializat, cum sunteți dumneavoastră. La un centru specializat sau să vorbim cu un alt cadru pregătit
să integreze un astfel de copil în grădinițe. Suntem ascultați și văzuți în multe județe ale țării, nu numai din Moldova. Poate că ar trebui să spunem în ce orașe sunt centre ale Fundației Star of Hope unde pot oamenii să apeleze și să știe că există astfel de fundații, astfel de centre unde copiii dumnealor nu sunt singuri, au un sprijin. Cineva face ceva pentru ei și pentru ei și pentru părinți și pentru comunitate. Deci vorbim de reabilitare bazată pe comunitate. Da. Tema emisiunii noastre de astăzi. Avem în județul Vaslui, în Bârlad, avem un centru pentru copii cu dizabilități. Avem o colegă care oferă servicii de terapie individuală și servicii de grup pentru copii. Avem în Botoșani un centru, avem chiar Asociația de Părinți Sindrom Down, unde avem colegi care oferă servicii pentru toți copiii care au nevoie de terapie individuală. Avem în Botoșani un centru de zi pentru copii cu dizabilități. Cam acestea sunt, și în Suceava mai avem un centru. Cam acestea sunt județele în care noi oferim strict pentru copii cu dizabilități, că în celelalte centre, în Huș, în Bacău, în județul Bacău și tot în Botoșani, oferim și pentru copii cu prevenția abandon școlar și pentru etnie romă. În aceste centre să înțelegem că sunt echipe, așa cum este și aici la Iași, așa cum ați spus și dumneavoastră, asistent social, medic cu care colaborați, psiholog, kinetoterapeut, logoped, logoped. Da. Dar dacă doresc o evaluare multidisciplinară, pot veni la centrul nostru. Centrul din Iași oferă evaluare pentru toate județele, nu doar pentru Iași. Spuneați la un moment dat cât de importantă este instruirea cadrelor didactice, instruirea, dar și a părinților și a altor specialiști, nu? Din alte domenii. Este foarte importantă informarea, în primul rând, a comunității și pornim aici pentru cadrele didactice care lucrează direct pentru dezvoltarea educațională a copilului. Apoi avem părintele cu care interacționează copilul, da? Mă refer la părinții din cadrul colectivului care au nevoie să fie informați cu privire la diagnosticul copilului cu care interacționează copilul lor și membrii comunității. Exact, membrii comunității. Și cei care am expus acum tot membrii comunității, dar când răspund membrii comunității, mă refer la vecini, la rude, că aici intervenim obstacole și din partea rudelor. Deci mama primește diagnosticul, tatăl pleacă, multe familii se destramă, familia lărgită îi părăsește și ei rămân singuri. Nu e simplu să crești un astfel de copil, nu e simplu să îl înțelegi și să lupți pentru el, așa cum ați spus dumneavoastră și ați dat acele exemple despre acei copii care au ajuns să facă ceva în viață, iar părinții să fie extrem de fericiți că au luptat și că au realizat lucruri atât de frumoase, practic minuni. Minuni în zilele noastre. Se întâmplă încă minuni în zilele noastre. Cu multă voință și cu multă dragoste și cu multă iubire față de semenul nostru. Activitate de informare la nivelul comunității se poate chema și această emisiune pe care o realizăm noi și sunteți aici în a 11-a ediție, în cadrul acestui proiect Acces la servicii de sănătate pentru fiecare copil prin vizite la domiciliu, prin acest program operațional comun România-Republica Moldova. Campanii sociale, bănuiesc că ați organizat. Facem în fiecare an, am făcut campanii sociale, făceam când este Ziua Internațională a Persoanelor cu Dizabilități, pe 3 decembrie, făceam o gală specială pentru părinți, pentru membrii comunității, în care chemam copii cu dizabilități, membri ai comunității și făceam împreună o festivitate așa pentru toți copiii. Un alt lucru pe care îl organizam, dar datorită din cauza pandemiei n-am mai reușit să-l facem, în fiecare an organizam tabere pentru copii și familiile acestora și aveam peste 300 de familii care veneau și la mare și sărbătoream împreună, să zic așa, ce înseamnă familia unită.
și să întregim familia. Împreună ofeream timp părinților, noi specialiști stăteam cu copiii, părinții stăteau împreună și le ofeream un fel de respiro. Există și asociații de părinți care au copii cu dizabilități. Fundația Star of Hope a sprijinit înființarea a 10 asociații de părinți și prin intermediul acestei asociații de părinți, aceste 10 asociații au format o federație. Dar vom dezvolta această dezvoltare a asociațiilor emisiunea viitoare când vom vorbi despre ce înseamnă împuternicirea părinților. Da, din păcate timpul a ajuns la final. Vă felicităm pentru tot ceea ce realizați, doamna Elisabeta Ștefan, asistent social la Centrul de Zi pentru Copii cu Dizabilități în cadrul Fundației Star of Hope din România. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați venit aici la noi, vă mulțumim pentru că ați informat telespectatorii noștri cu aceste lucruri extrem de interesante pe care niciunul dintre noi nu avem de unde să le știm dacă nu suntem informați și că informarea este extrem de importantă. Și vă mai așteptăm la următoarea ediție de săptămâna viitoare. Da. Mulțumesc. Dragi prieteni, vă mulțumim și dumneavoastră. Sperăm că ați reținut toate aceste aspecte precizate cu atâta drag și cu multă dăruire de către doamna asistent social Elisabeta Ștefan. Vă mulțumim și rămâneți în continuare cu emisiunile noastre. Va urma imediat Telemedicina. Acest material a fost elaborat cu suportul financiar al Uniunii Europene. Conținutul acestui material este responsabilitatea exclusivă a Asociației Obștești Copil, Comunitate, Familie Moldova și a Fundației Star of Hope România și nu reflectă viziunile Uniunii Europene sau Programului Operațional Comun România-Republica Moldova 2014-2020. Rezidențial Design Group Iași, cu experiență în domeniul construcțiilor, vă oferă apartamente la cheie și în curs de executare cu 1, 2 sau 3 camere pe strada Pepinierei numărul 75 și pe strada Hincea, zona Providența, cu respectarea normelor în vigoare privind structura de rezistență și finisaje. Important, Rezidențial Design Group Iași vă oferă posibilitatea personalizării finisajelor interioare. Rezidențial Design Group construiește astăzi pentru mâine. Relații suplimentare și contractări la 0737 526 107, e-mail designgroup@yahoo.com sau Facebook Design Group. Cu peste 20 de ani de experiență în domeniul vânzării și montajul șemineelor și a coșurilor de fum, societatea Angendo s-a remarcat în zona de est a României și nu numai ca o firmă emblematică, o prezență de vârf în domeniu. Scopul nostru este ca prin combinarea de produse de înaltă calitate, împreună cu servicii excelente, de la o companie dedicată clienților săi, să puteți achiziționa un produs cu încredere reală. Flăcările din șemineu vor adăuga valoare și frumusețe casei dumneavoastră, creând o caracteristică cu adevărat specială, care este unică pentru tine și stilul tău de viață. Angedo Impex SRL Bacău, strada Ioan Ionescu de la Brad, numărul 12. Relații la numerele de telefon 0744 594 342 sau 0334 101 271 www.șemineultău.ro.
Elematis, distribuitor de materiale și echipamente electrice, situat în Iași, șoseaua Nicolina, numărul 143M, vis-a-vis de Vama Technopolis, vă oferă o gamă largă de produse, atât pentru domeniul rezidențial cât și industrial. Important, Elematis, distribuitor oficial Schneider Electric, echipează tablouri electrice de distribuție și automatizări, relații suplimentare și comenzi la telefon 0232 224 477, e-mail office@elematis.ro, program de luni până vineri între orele 8 și 17, la sediul din Iași și filialele din Suceava, Botoșani, Bacău și București. Expo Moldavian Wine 2021, Bacău, 5-7 noiembrie, la Central Plaza Medical Mall, strada Erou Ciprian Pintea, numărul 29. Expo Moldavian Wine este un eveniment de afaceri cu prezentări, masterclass-uri și conferințe de specialitate. Este un eveniment dedicat vinului și producătorilor de vinuri, dar și industriei conexe, turism, arhitectură,